Greșeala numărul 1 pe care o fac toți care au Leylandii este să-i tundă doar o dată pe an. Dacă îi tunzi doar o dată pe an, crengile cresc prea mari, țin umbră și Leylandii se răresc pe interior. Dar dacă faci 2 tăieri pe an, menții gardul verde, frumos și arată bine întreținut. Privește! Ține minte, un gard viu se tunde, nu se neglijează. Tunde-l de 2 ori pe an și îl vei avea impecabil. Tu l-ai tuns? Noi da. Spor!